Acest program este oferit de Maurer Imobiliare. Mă bucur că există un model, acum nu mai putem spune, no, domnule, așa ceva n-are cum să meargă. Nu, domnule, Merge. așa ceva merge. Ați simțit asta? Da, categoric, da. Există o divinitate, o putere, Dumnezeu lucrează pe mâinile noastre și ne ajută să, atunci când crezi. Vă mai rugați câteodată? Mă rog așa cum știu eu să mă rog. Și întrebarea pe care eu mi-am pus-o a fost cum fac să fac $50.000 de dolari pe lună muncind 3 ore pe zi. În Anglia am fost nu de mult și în fiecare magazin simplu de la colțul străzii exista un raion special pentru vegani și vegetariani. Copiii la naștere, imediat după naștere, au nevoie de aceste 3 necesități. Afecțiune, atenție și în special siguranță. Treceți la confiscări, treceți la interogatorii, treceți la judecată pe bază de probe și trimiteți pe toți în pușcărie odată într-un concert. Sunt Cornel Dărvășan, o seară minunată. Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit la știrea cea bună. Sunt Cornel Dărvășan. Câteva știri foarte importante avem să vă spunem la început. Guvernul va încerca să dubleze alocațiile pentru copii într-un timp foarte scurt, a declarat marți seară ministrul finanțelor Florin Câțu. El a anunțat și un calendar, o majorare între 15% și 20% de la 1 august, urmată de o alta, mai substanțială, de la 1 ianuarie 2021 și încă una anul viitor. Este o veste bună, dar nu-mi place cum a început această știre. Guvernul va încerca, auziți dumneavoastră, va încerca. Haideți să vedem dacă se întâmplă sau nu se întâmplă, că de încercări suntem destul de sătui. Într-o altă ordine de idei, s-a întâmplat undeva în județul Galați. Oamenii s-au adunat luni în curtea unui localnic, amenajată cu scaune, scenă, formație cu instrumente, și s-au rugat, au cântat cântece religioase pentru eradicarea pandemiei de coronavirus, scrie site-ul Viața Liberă din Galați. Pe internet a fost postată o filmare în care se vede că oamenii erau înghesuiți unul în altul cu scaunele aproape lipite. După apariția filmării s-a sesizat și poliția. După apariția imaginilor în spațiul public, polițiștii s-au autosesizat și au constatat că în curtea acestui bărbat de 27 de ani, în comuna Umbrărești, ar fi avut loc o întrunire cu caracter religios, la care ar fi participat mai mult de 200 de persoane, întrucât s-a constatat încălcarea legislației în vigoare cu privire la interdicțiile de a organiza activități în spații deschise. Polițiștii i-au sancționat pe organizatori cu 15.000 de lei pe cel care era gazdă și alți 15 participanți identificați până în acest moment au fost sancționați cu amendă contravențională în valoare de 2500 de lei fiecare. În continuare, polițiștii efectuează activități pentru identificarea și sancționarea tuturor celorlalți participanți la întrunire, a declarat comisarul șef Gabriela Costin, purtător de cuvânt IPJ Galați, citat de Viața Liberă. Acum, doamnelor și domnilor, trebuie să fie foarte clară legea asta cu privire la întruniri, că iată, în biserică este voie să te întâlnești, într-o sală publică ai voie să te întâlnești, dar într-o curte unde există o scenă nu ai voie să te întâlnești. Sau poate că este vizat doar spațiul dintre persoane. Așadar că dacă faceți aceste manifestări, știu eu, religioase sau acum vin alegerile politice, vegheați asupra spațiului dintre oameni. Atunci când sunt oamenii unul lângă altul, lucrurile pot să intre sub incidența legii și se pot da amenzi. Președintele Claus Iohannis susține că nu sunt bani pentru toate cheltuielile prevăzute inițial. Șeful statului spune încă faptul că pensiile vor crește cu 40%. E evident că o creștere de 40% a pensiilor pur și simplu nu este posibilă
nu sunt banii, pe de altă parte e rezonabil să ne gândim la o creștere a pensiilor. Nu putem lăsa categoria cea mai vulnerabilă, pensionarii, să plătească integral costurile recesiunii, contracției economice. Dar și aici justa măsură este importantă, a declarat în după-amiaza aceasta președintele țării la Palatul Cotroceni. L-a precizat că guvernul va decide în ce cuantum vor fi majorate pensiile. Pensiile vor crește, punct și clar. Cât va fi această creștere, va calcula guvernul și vor veni cu măsurile de rigoare, a susținut șeful statului. Urmează rubrica Smile Moment. Apropo de distanțare, în fiecare seară vă oferim așa câteva gânduri. Sperăm să vă facem să zâmbiți. Împotriva coronavirus, mâncați 2 căței de usturoi. Nu servește la nimic, dar toți vor respecta distanța de precauție. Sau poate chiar 4. Veți fi foarte îndepărtați. Urmează rubrica Internautica. În fiecare seară la rubrica Internautica avem o întrebare. În această seară, întrebarea este aceasta. Ce l-ați întrebat pe Flavius Pană? Știrea cea bună este că invitatul acestei serii este domnul lector universitar, dr. Flavius Pană. Bună seara, Flavius! Bine ai venit! Mă bucur să te salut, Cornelux, te îmbrățișez cu drag. Îi salut și pe cei care te privesc în fiecare seară cu atâta interes și bucurie. De ce ar trebui ca să pună oamenii o întrebare pentru mine? Cine aș fi eu să mă întrebe oamenii ceva? Oamenii au curiozități, așa cum am și eu în seara asta și o să te bombardăm cu întrebări. Sunt aici. Nu ne formalizăm, ne cunoaștem de foarte mulți ani. Și n-am mai fost într-un studio de televiziune împreună de 8 ani. De 8 ani. Din 2012. În 2012. Eram la un alt post de televiziune. De atunci au trecut multe și peste viața mea și peste viața ta. Corect. Dar suntem împreună acum. Acum suntem împreună și vreau să te întreb unde ai copilărit. Într-un loc foarte frumos. Am copilărit undeva într-o zonă de deal. Acolo încep dealurile subcarpatice. La Măgureni, nu este departe de București, vreo 80 de kilometri. Pe DN1 se ajunge foarte ușor acolo. Am înțeles că pe acolo vor să facă un drum adiacent spre Sinaia. Probabil. Probabil, dar nu trebuie să facă decât să lărgească cele 4 benzi care sunt acum, acolo în zona respectivă. 6 kilometri de la DN1 până la minunatul loc unde am copilărit eu. Ai făcut prostii când erai mic? Câtă ploaie. Cât a plouat anul ăsta, atâtea prostii am făcut și eu. Ai luat bătaie? Din 2 în 2 zile. Cine te bătea, tata sau mama? Mama. Mama. Tata mai rar. Dacă te bătea, dar mai apăsat. Și de obicei regula funcționa în felul următor. De cele mai multe ori nu luam bătaie că făceam cine știe ce năzbâtii. Că stricam culturile de la CAP, stricam grădinile vecinilor, jucam fotbal pe lucernă, făceam multe rele. N-are rost să le înșirăm pe toate. Însă nu ne opream. Veneau ceasurile de seară, 9-10 seara și noi eram cine știe pe unde. Nu eram pe ulițele satului, eram prin cine știe ce livadă, prin cine știe ce văgăuna dealului și din cauza că veneau să mă caute, îți dai seama că devenea foarte frustrant să urce taică-miu dealul cu bicicleta după el și din cauza asta luam bătaie. Și ziceam, nu era telefon mobil. Telefon mobil. Și dacă tot se întuneca, știam că luăm bătaie. Și atunci ziceam, dacă tot luăm bătaie, hai să stăm. Cum ai fost ca elev, Flavius? Cu minte. Paradoxal. Foarte timid. Foarte timid. În primii ani de școală, în pauză nu părăseam banca. Eram un copil timid. Și am fost timid până în clasa a 7-a. Am fost timid până în clasa a 7-a când o profesoară care a văzut imediat cam unde aveam frâna de mână trasă, m-a luat deoparte pe hol, într-o pauză, și mi-a zis așa: băi, fii atent aici.
când stai de vorbă cu un om în fața căruia tu te blochezi, trebuie să-ți imaginezi un lucru. Eu deja mă blocasem, că stăteam de vorbă cu profesoara, care era ceva așa inimaginabil pentru mine, inimaginabil de mare. Și a zis, trebuie să-ți imaginezi pe cel care stă de vorbă cu tine într-o postură foarte vulnerabilă. Și atunci am zis, Ce înseamnă? doamnă profesoară, cum adică într-o postură foarte vulnerabilă? Ce? De exemplu, pe WC-ul. Asta a fost discuția pe care am avut-o pe hol cu profesoara de engleză la școala numărul 27 cu profil de muzică și arte plastice. Și asta te-a încurajat pe în tine clasa a foarte 7-a. În clasa a 7-a mi-am dat seama din vorba acestei profesoare Că toți merg pe acolo. că toți oamenii sunt la fel. Și te-a încurajat. A început pentru mintea mea de copil, țăran, venit de la țară, la școală, într-un mediu nou, într-un an nou, într-o școală nouă, cu profil de muzică, și a însemnat pentru mine debutul unei îndrăzneli care m-a adus în punctul de astăzi. Cum ai de la liceu de muzică? Cum am intrat la liceu de muzică sau cum m-am dus în clasa 7 la liceu de muzică? Cum ai intrat la liceu de muzică? Ai știut instrument? Ai făcut de mic? Eu am făcut din clasa 1 în paralel la Palatul Culturii, pian, până în clasa 4. Și apoi am făcut particular, clasa 5-a, clasa 6-a, și în clasa 7-a m-am mutat la școala de muzică din cauză că colegii mei, care erau împreună cu mine într-un plin campionat de fotbal al școlii, nu m-au băgat în poartă să apăr în semifinală, din cauza că semifinala era vineri și finala era sâmbătă. Și a zis, bă, Aventistule, tu stai pe tușă în semifinală să-l lucrăm un pic și pe Irinel, vecinul meu. Eram 2 portari, eu și cu Irinel. Cum că eu nu vin sâmbătă, dar astăzi vin? Nu. Și colegii au votat să nu apăr nici în semifinală. Și am zis, da, ăștia sunteți, gata, plec din școala asta. Imaginează-ți. Erai dintr-o bucată așa. Nu știu. Ai rămas dintr-o bucată? Da. Dar asta nu e bine. Cornelux, eu zic că dacă am supraviețuit până acum, e bine. Dar nu-i tot una leu să mori ori câine lănțuit. Nu-i tot una cum supraviețuiești. Știu proverbul ăsta, dar nu sunt de acord cu el. Nu-i proverb, e o poezie de George Coșbuc. O luptă-i viața, deci te luptă, de dragoste cu ea cu dor. Pe seama cui ești un nemernic, de n-ai un cel hotărător. Mai știi când am luat 9 din cauza că tu ai recitat câteva versuri dintr-o poezie de-a lui Adrian Păunescu? Și tu ai luat 9? Da. Nu mai țin minte. Păi am dat examen la limba română, eram la facultate amândoi. Așa. Și dădeam examen cu Petre Anghel, profesorul atât de drag inimii noastre, da? Și nu ne pregătisem și nici dânsul nu ne predase cine știe ce. Și a zis, lasă bă, că la examen ne descurcăm noi. Și probabil că dânsul s-a gândit că atunci când mă va pune să recit câteva versuri dintr-o poezie, eu am să știu să-i recit. Și a zis, băi, recităm și tu câteva versuri dintr-o poezie. Și eu am zis, ce poezie să-i recit? Ce versuri? Și tu erai în bancă cu mine și ai zis, știu eu. Și proful a zis, spune. Și ai început să reciți din Adrian Păunescu. Zice, bine, 9, dar mi l-a trecut mie. Da? Ai uitat? Am uitat. Da. Asta este. Flavius, ai terminat liceu de muzică. L-am terminat. Și eu pe el și el pe La mine. ce instrument ai terminat? Contrabas. Cum de ți-a venit drag de contrabas? Mama zicea tot timpul, mă, câte fluierașe mici sunt în lumea asta, numai șifonierul ăsta te-ai gândit să-l iei? Eu am vrut oboi, Cornel, dar pentru că m-am mutat dintr-o ambiție, când m-am dus să fac luna aceea de pregătire pentru școală, că se dădeau niște diferențe, veneam dintr-o școală de la țară, într-o școală cu profil de muzică. Taică-miu cu maică-mea erau plecați din țară. Înainte de 89 se întâmpla treaba aceasta. Și m-a ajutat unchiul meu, m-a dus la
pregătire tot timpul în luna asta. Ei când s-au întors, eu deja eram înscris, deja cu examenul luat. Eu am optat acolo, am scris că vreau să fac oboi, îmi cumpărasem și instrument. Dar ei, directorul și cu profesorul de contrabas, s-au gândit să înființeze o catedră nouă, care nu exista până atunci. Și au înființat-o cu mine și cu băiatul directorului. Băiatul directorului, Mihu Faur, a ajuns mare contrabasist în Elveția, într-o orchestră renumită. Însă n-a fost de mine contrabasul. Și nici eu de el. Flavius, ai de la teologie, Da, ai lucrat câțiva ani ca pastor, 13. s-au întâmplat mai multe în viața ta, nu insistăm pe aceste momente, dar la un moment dat drumurile noastre s-au întâlnit. Da, Și drumurile noastre s-au și despărțit. este adevărat. Știi când s-au despărțit drumurile noastre? Sunt curios. Nu știu ce ai în minte. Când ai început să pui date pentru venirea Domnului. Vorbești serios? Foarte serios. Ce interesant sună vorba asta în gura ta, și anume ai început să pui date pentru venirea Domnului. Sfârșitul lumii, frate. Ia uite, titlul emisiunii noastre este că a prezis sfârșitul lumii în 2016. Povestește-ne puțin, vezi tu, care e direcția pe care tu ai dat-o atunci unor oameni, după care te-am urmărit foarte atent, n-ai zis, băi, oameni buni, am dat-o în bară, am greșit. Ai zis, nu, n-am greșit cu tare. hai să... E bună întrebarea ta și accept provocarea. Însă aș vrea să fac o corecție cu privire la cuvântul prezis. Spune. Vezi tu, lumea asta, cu tot ceea ce este ea, este prea mare, prea bogată și prea complexă să fie în posesia mea. E prea mare pentru mine, pur și simplu. Nici nu trebuie să argumentez. Nu pot eu ca om, indiferent câtă informație și câtă inteligență aș deține, nu pot să prezic ceva despre lumea aceasta care nu este a mea. Ok. Din cauza aceasta, eu am încercat așa, Cornel, să înțeleg din prorocia biblică, care, nu doar în paranteză spun, a fost pasiunea vieții mele de la vârsta de 15 ani. Kenneth Cox, probabil îți amintești de personajul acesta. La un moment dat, un bătrân cu numele de Cârstea, pastorul Cârstea, i-a adus lui taică-miu niște casete video cu niște prezentări făcuse Kenneth Cox, un american, un predicator american. Nu Apocalipsa. Timpul nostru în lumina profeției biblice. Până la momentul acela când am primit aceste casete, eu citisem deja pe Jean Vimier. Și când l-am văzut pe omul ăsta cât de sistematic prezintă lucrurile, am zis wow. Și de atunci m-a apucat flama. Îmi doresc foarte mult revenirea Domnului Hristos. Cum și-o dorește fiecare creștin de altfel. Însă eu am înțeles un lucru în modul particular, dacă vrei, propriu mie, și anume că nu poate exista prorocie fără să conțină o dată precisă. Și în pătrățelul ăsta, în capul ăsta de aici, din 2014, când mi s-a schimbat paradigma de abordare, de gândire a acestei tematici, da? Deci din 2014, nu mai încape ideea că un eveniment atât de glorios și de măreț cum ar fi revenirea lui Hristos pe planeta aceasta, n-ar conține o dată precisă. Nu încape în mintea mea ideea aceasta. De ce să nu încape? De ce ar trebui să încapă? Pentru că așa spune absolut orice referire biblică la acest subiect. Că vine ca un hoț? Nu doar că vine ca un hoț, că nu știe nimeni decât Iisus, decât Matei Tatăl. 24:36. Că nu este treaba voastră să știți vremurile sau soracele. Acel voastră se referea la mine și la tine? La ucenici, la oricine. Corect. Dar uite, vreau să-ți propun o chestie foarte simplă. De-a lungul timpului, mulți oameni s-au ocupat de studierea în ceea ce privește timpul a multor profeții din Scriptură. Da, Ești de acord? și-au dat-o în bară, de Nu, multe ori. oprește-te. Mai ales aceia care au vorbit despre final. Așa.
În ce sens au dat-o în bară? Adică a zis că vine la 1000, n-a venit. A zis că vine la 1500, n-a venit. A zis că vine la 1844, n-a venit. A zis că vine la 2016. Ia uite, Flaviu Spană, n-a venit. Da, sunt întru totul de acord cu ceea ce spui Nu mai tu. vorbim despre prietenii noștri, Martul Jehova, care au pus 1914, Asta 1975. Toate aceste date sunt falimentare. Iată, au Și trecut. multe altele, da? Și multe altele. despre prietenii noștri maiași care au zis că Corect. în 2012, Așa. 12, 2012, De ce David... rămâi pe această paradigmă? Să-ți spun de ce. Ce înseamnă faptul că toți aceștia, inclusiv eu, am zis că am crezut, da? Și am anunțat oamenii, uitați, oameni buni, eu cred că Dumnezeu vine anul acesta. Faptul că nu s-a adeverit înseamnă că în prorociile din Scriptură nu există un timp precis, un timp hotărât pentru această venire? Că pentru mine înseamnă altceva. Înseamnă că noi toți n-am reușit să descifrăm acea descoperire dumnezeiască. dacă nu este dată această este dată. descoperire, de ce este dată? Uite. Când toate lucrurile spun nu este treaba Am putea voastră. am putea să corelăm revenirea lui Hristos ca fiind în același moment cu învierea morților? Eu așa cred. Da? Atunci, ultimile două versete din cartea prorocului Daniel spun așa, da? Capitolul 12, ultimile două versete. Iar tu du-te, până va veni sfârșitul, tu te vei odihni și te vei scula iarăși în partea ta de moștenire la sfârșitul zilelor. Un verset mai sus de asta ni se arată o perioadă de timp de 1290 de zile, 1260 de zile, 335 de zile. un pic mai sus este cu 1335 de zile, și lucrul acesta nu are legătură cu acele zile când se trezește Daniel în partea lui de moștenire? Ce ar trebui să... Eu citesc Sfânta Scriptură, o iau și o citesc. Dar uite, tu ai o problemă. Eu am mai multe. Știi Ai care mai este multe. adevărata mea problemă? Care este? Că nu se poate ca toate evenimentele glorioase, Să nu fie anunțate exact. Nu. Toate evenimentele glorioase, mărețe, ale Sfintei Scripturi au fost anunțate cu timp exact, cu anul precis al revenirii lui Hristos, al venirii lui Hristos în lume, de exemplu, da? În Daniel, capitolul 9, este anunțat timpul exact, anotimpul exact al crucificării, da? Ok. Iar revenirea lui Hristos nu. Cum se împlinește Amos 3:7? Domnul nu face nimic fără să descopere taina sa slujitorilor săi. Cum se împlinește vorba aceasta? Păi ori e nimic, Bun, dar ori e ceva. Poate este vorba despre o încredințare Da. exact înaintea venirii, această descoperire de personală. acord cu tine. Dar în momentul în care faci o mișcare națională, internațională, Da. pentru că au venit oameni din Spania și au vândut acolo niște proprietăți ca să vină în țară, să aștepte Pe unii dintre ei cunosc domnul personal. să vină în țară. Când De faci ce? o Nu vine mișcare și în Spania? Din asta, stai puțin. Nu, stai puțin tu. Vine și în Nu Spania, vine și e în o problemă, Spania Hristos? Dar uite, anul ăsta unii s-au felicitat că au venit în România și și-au făcut cât de cât viața mai ușoară. Corect. În anumite contexte, da? Dar nu asta mă refer. Mă refer la ideea asta în sine. Vine, nu s-a întâmplat nimic și nu vii în fața oamenilor să zici, băi, m-am înșelat. De ce? Tu ai o problemă în felul cum pui problema Păi asta. n-am o problemă, Fii atent. este o chestie Ascultă-mă. logică. Băi, Da, dacă este... eu dau cu capul de acest birou, zic, băi, pare rău, uite, m-am lovit. E adevărat ceea ce spui. Tu de ce nu Și asta spui? înseamnă că nu trebuie să mai... Păi am spus. Ce ai spus? Am făcut o prezentare. Te-am urmărit, n-ai spus, bă, oameni buni, m-am înșelat, îmi pare rău, hai să studiem mai adânc. Ai urmărit prezentarea Aia. 15 octombrie O 2016? O prezentare de după ce Chiar s-a întâmplat. în vinerea aceea, seară Da. după ce s-a întâmplat. Da. Și am spus. N-am auzit foarte clar. Ia să o mai și urmărești. serios. Ia să o N-am mai auzit urmărești. Ia uite, ne scriu telespectatori. Foarte multe reacții în seara asta, avem audiență Hai că destul e de bine. bună. Da? Cineva zice, nici măcar nu ți-ai cerut scuze. Față de ce? Față de faptul că te-ai înșelat. Oprește-te un pic. Da. Am înțeles tema ta. Există un popor de oameni credincioși care au pretins
că vine Hristos pe pământ în 22 octombrie 1844? Da, au existat. S-au înșelat? S-au înșelat. Îmi spui unul dintre ei care și-a cerut scuze? Am făcut teologie amândoi, da? Știm aceste paradigme de interpretare ca pe Tatăl nostru. Amândoi le știm, da? Îți vine în minte în clipa aceasta un singur personaj din acei mulți care au venit cu această aserțiune, cu această afirmație, sau vreunul care ulterior N-am a venit... studiat atât de profund să văd dacă William Miller a zis: fraților, m-am înșelat, hai să studiem, să vedem care e treaba. Dar e foarte important atitudinea. În momentul în care nu se întâmplă. Uite, vreau să spun o chestie. Te rog. Te-am ascultat cu maxim interes. Țin la tine ca la un frate, înțelegi? Știu asta. Au venit zilele alea, ai avut niște argumente, da? Da. Pe care le-am studiat și eu. Da. Zic, băi, uite, anumite lucruri, uite, îți dau un exemplu, un argument care mi s-a părut mie foarte interesant. Acesta cu 1260 de zile. Da. Da? Perioada aceasta Ăsta este miezul căutării. De 1260 de zile, ca la sfârșitul acestei perioade se întâmplă ceva, ceva. Și după cele 7 menționări în Apocalipsa, fie de 1260 de zile, fie o vreme, 2 vreme, jumătate de vreme sau 42 de luni, o perioadă care este cam aceeași, în regulă se întâmplă ceva. E bine, nu s-a întâmplat. Atitudinea corectă, onestă, bărbătească este următoarea. Politically correct. Nu politically corect, Dar... onestă. Oameni buni, n-am zis bine. Eu am făcut mai mult de atât. Ce ai făcut? Ceea ce nu știi tu Așa? este că periodic, dacă nu în fiecare lună, cel puțin la 6, 7, 8 prezentări, și lucrul ăsta se vede limpede în toate prezentările, eu am susținut întotdeauna că nu sunt un punct de referință, că nimeni nu trebuie să se bazeze cu credința lui pe ce scot eu pe gură. Urmărește-mă cu atenție și judecă-mă la sfârșit. Eu nu vreau să te judec. Fii atent. Eu vreau să-ți spun doar că ai ratat un moment important. Nu. Oameni buni, ai atras în jurul tău studioși ai profeției, oameni serioși, oameni sinceri care au zis: s-au uitat în gura ta. S-au uitat în gura ta. Nu, unde sunt acum? Acei oameni sinceri și studioși. Se uită mai departe. Unii dintre ei și unii s-au dezamăgit. Unii. Și eu unde sunt acum? Un prieten de-al nostru comun, da. Când eu l-am căutat în 2016 și i-am spus: hai să facem o emisiune, era prezentator de emisiune la un post de televiziune. Și am zis: hai să facem o emisiune împreună ca să prezentăm lucrurile acestea ca un punct de cercetare, să mai multe minți să se ocupe cu cercetarea aceasta și să arate... Așteaptă, n-am terminat de zis. Și să-mi spună: uite, aici nu e în regulă sau... Știi ce a spus? Hai să-ți... E miraculos. Zice: nu, zice, noi la domeniul acesta ne ocupăm cu lucruri serioase. Zice: dar între noi fie vorba, prietene, domn profesor, îmi spunea el, că i-am fost profesor la un moment dat. Ce între noi fie vorba, domn profesor, ce eu nu știu de ce faci chestia asta, probabil faci chestia asta doar ca să câștigi o sumă mare de bani. Și eu, dacă eram în locul tău, avem buzunarele pline cu bani până acum. Da, este clar că n-ai urmărit lucrul ăsta, pot să spun și eu Deci eu am... Înțelege, în 2014, când mi-a intrat cuiul ăsta ruginit în cap, care nu mai poate să iasă, eu sunt de acord să merg pe interpretarea mot-a-mo a versetului 36 din Matei 24. Cât despre ziua și ceasul acela nu știe nimeni. Dar unde scrie că despre anul nu știe? Că eu asta caut, anul. Eu caut anul. Unde scrie în Sfânta Scriptură că nu poți ști anul? Nu poți ști ziua și ceasul. Dar eu vreau să știu anul, mă. Că eu dacă știu că vine în 2020, gata. Pentru mine este pace deplină. Eu asta caut. Uite, anul. astăzi un tip care s-a despărțit de prietena lui le-a spus la băieți: voi intra în prima mașină pe care o văd în fața mea și a intrat cu 200 la oră într-o mașină nouă cu soț, soție și copil ca să se sinucidă. Pentru ei s-a încheiat. Deci 2020 s-a încheiat. Eu cred că mai important este decât anul global faptul că fiecare dintre noi putem să încheiem astăzi. Cornel, faptul că noi nu ne putem număra zilele, faptul că noi trebuie să trăim frumos, curat în fața lui Dumnezeu în fiecare clipă, în fiecare secundă a vieții noastre, să ne cercetăm, să ne aranjăm, să încercăm, dacă vrei, să imităm
trăirea lui Hristos, sunt întru totul de acord cu tine. Dar căutările asupra profeției biblice nu exclud și nu sunt concurențiale în niciun fel Eu sunt de acord cu pregătirea personală. Cu studiu, eu sunt de acord cu studiu, sunt de acord cu evaluarea studiului și cu dorința asta. Băi, uite, cam așa cred că ar fi. Ești de acord cu studiul profeției biblice? Normal că sunt de acord. Sunt foarte de acord. Pot să pun și eu întrebări? Nu. Eu sunt în seara asta la întrebări. Ok. Ai zis că trebuie să trăim o viață curată, frumoasă și așa mai departe. Am o întrebare. De ce te apuci în conferințele tale să vorbești Despre? vulgar? Expresii pe care mi le dă lumea, mi le culege de pe nu o reproduc și aici, ca să nu te rog eu frumos să nu o reproduci. Mi le culege de pe internet și ți le mi le trimit mie, pentru că știe că îți dau un răspuns. Sunt, tu ești prietenul meu. Așa. Și pentru că tu mi-ai pus întrebarea asta, îți răspund public și direct. De ce? Este programatic pentru mine o astfel de faptă, o programez, o premeditez, o gândesc. O spui. Da, și o spun. Adică programez să spui tâmpenii. Absolut. O gândesc, nu mi iese. Nu e cum zice cineva, băi, mi-a scăpat și după aia o regret. Deci tu vrei să faci chestia programatic. Asta. Dacă urmărești, de exemplu, celebra afirmație când eu am făcut mâinile așa și am zis, când o crăpa cerul și mă opresc, da, observă că m-am oprit, am gândit și am spus mai departe. De ce? De ce și acum îți răspund. Asta? Pentru că noi, și mă refer aici la mine și la Sebi, nu avem nevoie să ne înconjurăm cu superstițioși și cu religioși. Nu avem nevoie de ei. Ei să țină de coliva lor, de lumânările lor, de mătănile lor, de studiile lor, de devoționalul de dimineață și de seară, de mersul la biserică și de colecte. Nouă nu ne trebuie așa ceva. Eu asta încercam să-ți spun, însă sub tirul tău de întrebări am răvășit, să zicem așa, multe tematici. Mai am una, imediat. În 2014 eu am înțeles un lucru simplu, Cornele, că toate sistemele religioase nu se comportă corect față de dorința de căutare a venirii lui Hristos. O cântă sistemele religioase, se roagă credincioșii pentru așa ceva, o pun în poeziile lor, oameni dăruiți cu suflet, de poet. Am înțeles ce spui tu. Sunt de acord cu tine. Trebuie să studiem, trebuie să ne preocupăm mai mult. Trebuie să avem inima pentru aceste subiecte foarte importante. Uite ce scrie aici. Te rog. El, aproape că înjură oamenii în predicile lui, le spune că sunt proști, stupizi. Un creștin nu face așa. Și eu nu sunt creștin. Dar ce ești tu? Nu ești creștin? Nu. O, Doamne. Observi? Eu nu vreau să fac parte din această categorie care se numește creștin. Uite, acum cineva o să ia chestia asta din emisiune, o să zică eu nu sunt creștin și gata, s-a terminat. Dragii iubitori ai emisiunii lui Cornel, eu, Flaviu Spană, nu sunt creștin. Aceasta este întrebarea. De ce nu înțelegi că acest stil programat, cum spui tu, vulgar, poate să te elimine instant din viața unor oameni care poate avea nevoie de niște Un creștin pronunță cu mare ușurătate în discursul lui public cuvântul drac? Dracon este din... Nu. În discursul lui, în predica lui, când se întâlnește cu cineva care nu e de acord cu prezentarea lui, cu paradigma lui de gândire, iar cădea unui predicator să-i spună: du-te, bă, fiul dracului de aici? Așa a spus Pavel, da? Nu, așa a spus Domnul Hristos. Bun, am înțeles. Nu e vorba despre asta, drac sau curvă sau prostituată sau demon. Nu despre asta este vorba. Că mai sunt și alții care mai spun așa ceva. Nu asta este problema. Nu, fii atent. Problema am înțeles perfect ce mă întrebi. De ce vrei să șochezi? Nu vreau să șochez. Dar ce vrei? Vreau să fiu liber. E o diferență fundamentală. Iar eu asta am înțeles-o de la Mântuitorul meu cel scump. Cornel, ziceai mai devreme că au trecut ani peste mine și am acumulat o anumită experiență, informație și așa mai departe, și spuneai: în seara asta stăm de vorbă cu lector, doctor universitar, da? Am luat și eu acces, am avut acces
la câteva informații despre comunicare, despre strategii și tehnici de relații publice. De exemplu, chiar ăsta este un curs pe care îl predau la studenții de la universitate, da? Strategii și tehnici de relații publice. Sună foarte frumos, da? Cum să-ți faci strategia, ce tehnică să aplici ca să poți să ai relații publice armonioase, puternice, mari, întinse, să tragi toată lumea la tine, dacă se poate, să o bagi în sân, să te duci cu ea acasă. Așa. Deci îți dai seama că între și asta urechile... este una dintre tehnici. Corneluț, îți dai seama că între urechile astea, dacă eu scot pe gură 14 cursuri pe această temă, se află niște informații despre așa ceva, nu? Că doar nu mă duc acolo să ne uităm unii la alții. Deci, tu vrei să spui că ești un fel de Ezechiel. Așteaptă, că nu vreau asta să spun, vreau să mă compar cu cineva mai măreț decât Ezechiel. Dacă eu, ăsta care sunt acum, am ajuns să pot să vorbesc despre tehnici de relații publice, Mântuitorul cel scump, Fiul Cerului, predicatorul predicatorilor, știu că ție îți place de un mare predicator din care citezi adesea, Spurgeon, da? Uite, eu ți-l prezint pe Mântuitorul, pe Fiul Mariei, pe Iisus din Nazaret. Avea strategii și tehnici de relații publice? Spune ce vrei să spui. De ce într-una din ocazii a pierdut dintr-un foc, dintr-un foc, 70 de ucenici cărora le dăduse Duhul? De ce? Pentru că a zis, mâncați carnea Fiului Omului, a avut un discurs pe care ei nu-l puteau suporta. Și Mântuitorul știa că vorba aceea pe care o zice el acolo, în momentul acela, avea să fie devastatoare pentru grupa lui de urmași? Știam. Și de ce a zis-o? Pentru că a zis un adevăr. Și n-avea interesul să... Știi, la un moment dat... Nu pot să compar chestia asta. Nu pot. Este total diferit ce ai făcut. Ascultă. Uite, unii dintre prieteni zic că te disprețuiesc. Nu îl disprețuiesc, doamnelor și domnilor. Vreau să fiu sincer cu el. Și tu mă disprețuiești pe mine? Da. Hai să le spun eu ceva prietenilor noștri. Noi n-am mai fost într-un studio de televiziune de 8 ani de zile. Iar în momentul în care m-ai invitat pe hol, ai zis: ce am să-ți fac în seara asta dacă reziști, e ceva de capul tău. Și am zis: Cornel, eu de-aia am venit, sunt al tău. Cornelux, că eu așa îi spun, este unul dintre cei mai buni prieteni ai mei. Și n-are cum să mă disprețuiască. Bun. Nu cred că merge comparația. Iisus spune carnea Fiului Omului. Am înțeles, dar trebuie să înțelegi că anumite expresii, anumite lucruri pe care le folosești îndepărtează și oamenii de bine, îndepărtează și pe cei 12. Asta vreau să-ți explic. Eu nu sunt lider de enoriași. Am înțeles. Trecem mai departe la un alt subiect, la fel de dramatic. Te rog. La un moment dat vine Domnul Iisus la Ioan ca să fie botezat de el. Și Ioan îi zice: Ioan, trebuință să fiu botezat de tine și tu vii la mine? Și Iisus zice: lasă să împlinim ceea ce trebuie împlinit. Da. Unde ai citit tu în toată Scriptura asta? Unde ai văzut vreodată că vreunul dintre ucenicii Domnului i-a pus pe oameni să se boteze singuri? De unde ai această viziune care pur și simplu este șocantă? Marcu 16:16. 16:16. Da. Ce spune acolo? Cine va crede și se va boteza. E reflexiv, adică el însuși. Păi, de ce n-ar zice și să fie botezat? De ce ne-a zis Pavel, termicerul din Filipi? Scufundă-te, frate, singur acolo în ape. Dar de ce să se comporte cu atâta indiferență față de un act atât de frumos făcut de cineva pe care tocmai îl câștigase pentru Hristos? Filip, famenului etiopian, dacă crezi din toată inima ta se poate, ia coboară acolo, scufundă-te, tată, că eu te văd aici pe mal, și ridică-te mai departe. Din cauza faptului că tocmai îl câștigase pentru Hristos. Și nu erau 3000 de oameni care așteptau la coadă, ci unul singur.
Și de ce Ioan boteza pe toți? Și tu îți imaginezi că Ioan, când au început toate satele, că la început, când a început să predice Ioan, Așa. îi scufunda în apă, da? Și tu îți imaginezi că atunci când au început să iasă cu miile, Nu-mi imaginez, sunt convins că i-a botezat stătea pe toți. toată ziua în apă? Toată ziua. Nu cred. Toată ziua stătea. Uite, nu vezi? le spunea să Eu se nu boteze cred asta. singuri. Eu nu cred Nu asta. există nicio dovadă. Există în istoria bisericească, după ce reforma a pătruns în protestantism, Da. există în istoria bisericească o dovadă, spre exemplu, că primul anabaptist s-a botezat singur, pentru că era într-un context în care nimeni nu-l boteza, s-a botezat singur, apoi a botezat pe alții, dar așa a lăsat Dumnezeu în lume, ca un om să boteze pe alt om. Acum nu ne Vorbești referim serios? la... Da, așa scrie. Botezul lui Ioan nu Așa. era botezul întoarcerii cu fața spre Dumnezeu? Al pocăinței, cum se zice? Așa. Și nu era acel ritual de curățire al Vechiului Testament? Îmbunătățit. Păi, și că îmbunătățit, poruncit de Dumnezeu. Ce, Ioan s-a apucat să boteze el toată națiunea? Nu, a fost trimis de Dumnezeu și a zis: spune-le că-s necurați toți, iar eu, dacă vin între ei, voi lovi țara cu blestem. Nu era Ioan acel Ilie care împlinea prorocia din Maleahi? Voi trimite pe prorocul Ilie înainte de a veni ziua Domnului cea mare și înfricoșată. El va pregăti calea, va întoarce inima părinților spre copii, a copiilor spre părinți, ca nu cumva la venirea mea să lovesc țara cu blestem. N-au întrebat apostolii, n-au întrebat apostolii: de ce zic conducătorii noștri religioși că trebuia să vină, că ăsta era un argument, ce nu e ăsta Mesia? Și oamenii întrebau: dar de ce nu e părinte? Îl întrebau pe rabin: dar de ce nu e părinte rabin Mesia? Păi înainte de venirea lui Mesia trebuie să vină Ilie. Și au prins vorba asta ucenicii și într-un moment de seară al lor acolo l-au întrebat. Și Domnul le zice: da, zice, e adevărat că înainte de venirea mea trebuia să vină Ilie. Așa spune prorocia, nu? Ce, dar eu vă spun că Ilie a și venit. Ei nu l-au cunoscut, ba mai mult, au făcut cu el ce au vrut. Și atunci ei au înțeles că vorbea despre Ioan Botezătorul. Păi acest Ioan Botezătorul, trimis ca să pregătească națiunea, să o curățească, să o pregătească, ca să vină Dumnezeu în mijlocul lor, nu-i poruncise Dumnezeu să cheme la scăldat toată națiunea? Nu ai nicio dovadă a faptului că Ioan Ți-am dat Botezătorul... una din Marcu 16:16. Nu există asta. De ce? Asta este o forțare a textului. Nu. Toată lumea care a înțeles textul acesta a înțeles că există o A autoritate... înțeles că are nevoie de popă să-l îngroape, nu? O autoritate care să îl boteze. Da? Da. De ce n-au făcut alții altfel? Întotdeauna când a existat această autoritate din partea bisericii locale, pe care Pavel, spre exemplu, o punea atunci când erau în stare oamenii să învețe pe alții. Da? Da. Și întotdeauna când era vorba despre o câștigare la credință, Pavel îi boteza. Ucenicii Domnului botezau. Ucenicii Domnului botezau. Iisus nu boteza, ci ucenicii Domnului botezau. Probabil că pentru ca să nu se zică: aoleu, pe mine m-a botezat Iisus, eu sunt cel mai șmecher. Ce modest. A coborât Dumnezeu din cer printre ei și a zis: ca să nu dau un exemplu în acest domeniu, uite, eu nu botez pe nimeni, că s-ar zminti ăla pe care l-aș boteza eu din cauza. Dar de ce n-a botezat Iisus? Tu de ce crezi că n-a botezat? Eu ți-am spus de ce cred. Pentru că acest botez care se face cu apă este în datoria fiecărui om să și-l facă. Domnul Hristos, Nu ai niciun argument Corneluț, sunt biblic. două botezuri. Nu ai niciun argument biblic pentru chestia asta. Îmi pare foarte rău că insistăm pe lucrul ăsta. Pentru autobotez nu există argument biblic. Și dacă n-am, ce vrei să fac? Să spui: băi, hai că mai studiez. Mai văd cum e situația Ce să asta. studiez? Analele Sfinților Părinți? Nu, frate, Care în spun Scriptură. că nu se poate face botez decât dacă vine Sfântul Pastor. Vrei să-ți mai spun ceva? Vrea un om. Botezul se face pe mărturia cugetului personal. Corect. E adevărat ce te întreb? Da. Dacă eu acum, parte dintr-o comunitate religioasă, nu contează care, vreau să mă duc și spun: domnule pastor sau frate pastor, am nevoie de rebotezare. Mă rebotează? Eu cred că da.
Eu cred că nu. Eu cred că da. Dacă este omul Domnului, te botezi. Dacă și cu parcă s-a urcat în barcă, numai că unul a coborât din barcă, cine a mai rămas Nu putem să zicem, nu botează nimeni. Sunt convins că ne ascultă oamenii în seara Dă-mi un asta care exemplu. botează. Uite, provocăm pe cei care ne ascultă să ne spună că s-a dus din proprie inițiativă și a zis, uite, vreau să fiu rebotezat. Zice, da, de ce? A întrebat pastorul. Fără întrebări, fără nimic, a zis, da, uite, eu te rebotez. Vă rog să scrieți lui Cornel. Sunt oameni care au pățit această chestiune. Și atunci ce trebuie să fac? Să mă milogesc, să-i dau bani ca să mă reboteze? Dacă cugetul meu mă împinge ca eu să fac o rededicare pentru Dumnezeu. E un alt subiect. M-ai tras într-o direcție. Te-am tras într-o direcție. Nu, eu te întreb ce trebuie să fac într-o astfel de situație. Să-l aștept pe Popa Martin până devine el omul lui Dumnezeu? Este clar că este nevoie de o reformă și în legătură cu această problemă. Prea mult s-a insistat cu verificările înainte de botez din perspectiva mea. Cornel, da, prietene. Și pe baza mărturisirii credinței unui om, ca pastor trebuie să-l botezi. Prietene. Corect? Uite, de dragul tău, da, mă declar învins că n-are voie omul să se boteze singur. ok. De dragul discuției noastre, da? Mă declar învins. Asta nu înseamnă că renunț la poziția pe care o am, că știu bine de ce cred așa. Dar eu te întreb pe tine acum. De ce botează numai unii? Că porunca de trimitere era pentru oricine este ucenic. Ce duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i, da? Ok, n-ai voie să te botezi singur. Sunt de acord de dragul discuției cu această paradigmă de gândire, da? Dar de ce botează numai unii dintre aceia pe care tu le spuneai mai devreme că sunt creștini? Nu toți creștinii au trimitere, duceți-vă și faceți la rândul vostru alți creștini? De ce botează numai unii? Când spuneați-ne întrebarea asta când erai pastor, ce răspundeai? Răspundeam că eram pastor și că asta este rânduiala bisericii. Tu nu înțelegi, mă, că eu am renunțat la colivă și la lumânări? Ce n-ai înțeles? Din tot ce am văzut eu în Noul Testament, este vorba despre o dedicare din partea bisericii pentru oamenii din partea cui? Din partea bisericii. Da, Duhului Sfânt ni s-a părut nimerit Duhului Sfânt și nouă. Da, și ce li s-a părut nimerit lor să trimită pe Pavel, pe Barnaba, pe alții, niște delegați care să facă lucrarea lui Dumnezeu. Vorba aia cu ni s-a părut potrivit așa? Duhului Sfânt și nouă este spusă într-un context foarte precis, nu de trimitere. 7 bărbați diaconi? Nu. Unde este spune? În contextul în care s-au hotărât ei să voteze ca să se facă o uniformizare de practică a credinței și anume să se ferească de curvie, de lucruri, de animale sugrumate și încă 2 lucruri, 4 opreliști au făcut ei acolo și au zis s-a părut Duhului potrivit și nouă. Iar cu privire la alegerea celor 7 diaconi, așa de în armonie cu Duhul Sfânt au fost, încât au tras la sorți, au jucat zaruri, cum au jucat romanii cu cămașa Domnului Hristos, că nu știau cine să o ia acasă pe cămașa aia. Sau li s-a părut lor potrivit să stabilească niște reguli. Hai să mai alegem un apostol. Că s-a spânzurat Iuda și trebuie să fim 12, au zis ei. Și au zis, da, care să fie criteriile? Și li s-a părut lor și Duhului, în ghilimele Duhului, potrivit, să găsească pe cineva vorbit de bine și care să fi fost cu ei de la început până la sfârșit. Să fie văzut acolo, cu ei, prin mulțime, prin ce... Da, Matia nu făcea parte dintre cei 12. Însă era un apropiat al prezentărilor, întâlnirilor. Așa, și ce vrei să spun cu asta? Și l-au găsit pe ăla și l-au găsit și pe celălalt și au zis, bă, zice, 2 corespund criteriilor, dar cum să procedăm acum? Ești ironic la chestia asta și nu e bine. Sunt ironic. Nu e bine. Au tras la sorți, prietene, unde era voința Duhului Sfânt? Lasă-mă, nu-mi sparge capul. Au tras la sorți. Iar după sorțul a picat pe Matia, da? După unii n-a fost bine, a venit Nu, după Dumnezeu n-a fost bine. Cine este al 12-lea apostol? Apostolul Pavel, nu? Și cum este cu sorțul ăla dumnezeiesc căzut pe Matia? Ce se mai spune despre Matia în tot Noul Testament? Arată-mi și mie un rând lăsat de Matia în Noul Testament. Nu se spune, dar asta nici nu înseamnă că nu a făcut Ai văzut ce înseamnă Dumnezeu. când pornește biserica să facă lucruri dumnezeiești fără să-i trimită Dumnezeu? Uite, de-astea ies. Eu am o îndoială cu privire la argumentația ta, la capitolul acesta. Și îți respect îndoiala. Pentru că multe lucruri nu le știm, adică e vorba de apostolii Domnului. Eu știu una și bună, prietene.
Eu știu una și bună, că Domnul a zis tuturor, bărbați, femei, la rând, orice creștin trebuie să facă la rândul lui copii. Ucenici. Da, dar nu scria că trebuie să-i boteze. Corneluț, ori suntem toți pastori în creștinism și toți botezăm, ori suntem toți frați, enoriași, fără niciun rang, fără nicio pretenție și iar toți botezăm. Punct. Asta a spus Mântuitorul cel scump. Ierarhia aceasta cu așa zisa, hai să fie ordine, de unde vine? Că Domnul a zis o vorbă foarte interesantă. Zice, vrea unul dintre voi să fie mai mare? Zice, fiți atenți. Atunci trebuie să fie sluga tuturor. Și mai e o chestiune în treaba asta, care este învățătura Mântuitorului. Dacă aș zice vorbe de la mine, aș vorbi prostii. Știi cum este treaba asta? Cum este? Tu critici un sistem, Nu. Ba da, datorită unor oameni care nu respectă Nu e adevărat. pe oameni. Nu e adevărat. Pe când în acest sistem organizat sunt foarte mulți oameni cu temere de Dumnezeu care respectă pe oameni și care iubesc pe oameni. Aici este problema. Eu am astfel de prieteni. Ok. Eu am astfel de prieteni. Eu nu îmi îndrept explicația, argumentația sau opoziția împotriva conștiinței și felului de a privi pe care acei oameni îl au. Acei oameni consideră că așa se manifestă pronia dumnezeiască, prin sistem. Eu ți-am spus, am renunțat la colivă și la lumânări. Am înțeles. Eu vorbesc împotriva sistemului și te întreb, zice, împărații pământului domnesc cu asuprire peste supușii lor. Știi ce înseamnă să domnească cu asuprire? Să vină un împărat la un moment dat pe tronul unui regat și să zică, toate căprioarele din pădure sunt ale mele. N-aveți voie să vânați. Toți iepurașii din câmpie sunt ai mei. N-aveți voie să vânați. Dacă vânați, vă închid în carceră. Să pună reguli dintre astea. Cum să vină cineva, eu, da, Cornel, tu uiți că ai în față pe un om care a făcut lucrurile astea 13 ani? Nu uiți, și tocmai de aceea apelez la Ești uimit, nu-i așa? ta. Nu, apelez să apelez la rațiunea ta, să mă întorc la acele lucruri? Nu să te întorci la lucrurile rele, ci la lucrurile bune. Care sunt alea? Alea când discutam în comitet. Este un lucru bun sau acelea un lucru când... Care organizare? Organizarea în sine. În sine, într-o biserică. Este un lucru pentru bun ce sau... organizare? Pentru anumite slujbe, anumite daruri pe care Duhul lui Dumnezeu le dă peste tine, peste mine, peste altul. Păi dacă cineva are darul predicării, iar altul are darul să ducă pachete la oamenii săraci, așa, tu crezi că eu aș fi în concurență vreodată cu acela care duce pachete la oamenii săraci? Și de ce zice Pavel? Tu încredințează darul acesta unor oameni care să fie în stare să învețe pe alții. Pentru că este nevoie ca la rândul meu să las o moștenire, nu? Să nu spui mâinile peste nimeni cu nebăgare de seamă. Și băgarea aia de seamă în ce consta? Arată-mi o singură ocazie în Sfânta Scriptură, în tot Noul Testament, când din proprie inițiativă, fără să trimită Duhul Sfânt, cineva a pus mâinile peste altcineva să capete Duhul Sfânt. Cornelu, tu uiți că stai de vorbă cu unul care a fost pastor hirotonit? Când sistemul, biserica pe mine m-a hirotonit, prin punerea mâinilor ce mi-a dat? O recunoaștere oficială a darurilor pe care Dumnezeu le-a pus în tine. Greșit. De ce? Să spun eu ce mi-a dat. 8% la salar. Come on, Flavius. Come on, Flavius, aveam 92% înainte să fiu hirotonit și când m-au hirotonit mi-au dat 100%. Prietene, punerea mâinilor peste cineva în Sfânta Scriptură este asociată cu altceva în afară de oferirea Duhului Sfânt? Iar cineva zice că suntem la OTV aici. Nu mai e OTV-ul. De ce? S-au obișnuit cu emisiuni dintre alea în care puteau să doarmă? Nu, treziți-vă. Aici nu se doarme. Da, avem se aici. Poate discuta. Cornelux, da. Prietene, ți-am pus o întrebare, că ești teolog. Este în Sfânta Scriptură vreodată punerea mâinilor făcută pentru altceva decât pentru oferirea Duhului? Răspunsul este nu. Au pus 6 sau 7 oameni, ție număr, pârlitul cu tare, mâinile peste mine și peste tine la fel.
Ce duh mi-au dat mie? Nu te întreb pe tine. Ce duh mi-au dat mie? Spun eu, nimic, spanac clocit. Nu mi-au dat nimic. Nu mi-au dat nimic că nici ei n-aveau. Și pe vremea aceea, când se punea mâinile, ce dădeau? Duhul lui Dumnezeu. Nu de-aia a venit Simon magul și s-a uitat, el a stat așa, s-a uitat la ăștia și a zis: ce lucru interesant! Ăștia când pun mâinile peste cineva, omul ăla primește Duhul și intră Duhul în omul acela și îi dă daruri după cum vrea Duhul. Și ce a zis el? De asta vreau și eu. Și a socotit atât de valoroasă acea ofertă a apostolilor încât... Nu să o cumpere cu bani. Eu cred că a vrut să dea toată averea lui dacă se putea pentru așa ceva. Și Petru a zis: ce vrei să faci tu, mă? Să piară banii tăi împreună Să cu dai 8% din salar ca să pună mâinile? Lasă-mă, nu mai îmi sparge capul. Ești ironic chiar. Am înțeles poziția ta. Totuși eu nu cred că în biserica creștină lucrurile au mers fără organizare. Și organizarea și disciplina Sunt de acord cu ce spui. în biserică trebuie gândită în așa fel încât lucrurile să fie pentru salvarea omului, Dar nu eu pentru nu vreau îndepărtarea să omului. asociez, nu vreau să mai asociez. Eu am făcut 13 ani. Eu am dat oameni din biserică afară. Am votat, am ridicat mâna și am votat. Stai de vorbă cu un astfel de om, da? Stai de vorbă cu Pavel din Tars, mă. Saul din Tars, cu ăla stai de vorbă acum. Am gustat din plin acest pahar. Și n-ai recuperat după aceea oamenii pe care i-ai dat afară? Pe unii da, Ai văzut? pe alții nu. Poate că a fost nevoie. Sunt de acord cu ceea ce spui tu. Însă vreau să-ți amintesc că nu sunt de acord cu cuvântul disciplină, ci cu cuvântul organizare. Într-un popor de frați și de surori, poate să fie gândită comunitatea creștină altfel decât pe temelia frăției? Clar că nu. Și atunci, de ce trebuie să fie disciplină între noi? Dacă eu mă apropii de tine, eu sunt fratele tău. Eu sunt fratele tău, pastorul, în comunitatea unde tu ești enoriaș. Dacă eu mă apropii de tine cu altă atitudine decât cea de frate... Da, dar eu o iau în răspăr și zic că lasă că mă prefac că sunt ok și Cornelux, sunt bine. de 8 ani noi n-am mai fost într-un studio de televiziune, nu că am vrut noi, ci că ne-au despărțit alții. De acord cu mine? Parțial. Parțial. Ok. Ai încetat vreo clipă să fii fratele meu? Eu zic că nu. Nici eu, mă. Dar eu te-am mustrat când am crezut că... Păi e asta pe ulei. înseamnă să fii frate. Dacă te apropiai vreodată la mine cu cine știe ce superiorități, îți dădeam 2 clapanale, te trezeam pe loc. Nu ai voie într-o comunitate de frați creștini să te apropii tu cu disciplină și cu autoritate. Și când Pavel spune dați-l afară pe ăla, Și când Pavel spune dați-l afară pe ăla, cum îl dădeau afară, mă? cum îl dădeau afară? Tu ai observat cum te dau ăștia astăzi afară prin biserici? Întâi te enervează ca să poți să pleci. Flavius, noi discutăm aici anumite efecte Da, Cornel, și anumite abuzuri. corect. Dar când discutăm despre anumite abuzuri, îngrijorarea mea este că noi aruncăm copilul împreună cu paia murdară. Și aici este o problemă. E posibil să facem și lucrul ăsta. Aici este o problemă. E posibil să facem și lucrul ăsta. Și nu e ok. Însă, prietene, decât să las copilul într-o zoaie murdară, mai bine trăiește copilul, crede-mă. Lasă-mă că nu moare dacă îl arunci cu tot cu apă. Te duci frumos, îl iei, îl pupi, îl sclătești cu apă curată și îl pui înapoi în vitrină. Da. Știi ce îmi propui tu mie? Ce-ți propun? De dragul Bisericii lui Hristos, nimic din așa ceva să nu se discute, ca să nu aruncăm copilul cu zoaiele. Nu e vorba să nu se discute, e vorba că intri într-o extremă. Intri într-o extremă care nu știu dacă este cea potrivită. Știi ce mi-a zis mie cineva odată? Zice, bă, te-ai radicalizat. Am stat și m-am Ai zis gândit. că ești într-o bucată, ai zis treaba asta. Am stat și m-am gândit, ce vrea să zică prin vorba asta că m-am radicalizat? Înainte probabil era că eram și cu capra și cu varza. Acum sunt doar cu capra, nu? În sfârșit,
am reușit să fiu și eu la 45 de ani un om care să poată să spună, chiar dacă greșește, asta e așa și eu așa fac, și asta e așa și așa nu fac. Mă, chiar dacă în afirmația mea afirm un lucru greșit, dar tu ce-mi propui? Să le lăsăm acolo ca să nu le stricăm sau cum? Nu e vorba despre asta. E vorba să gândești de 10 ori înainte să te autobotezi, spre exemplu. Prietene, m-am gândit nu de 10 ori, de 1.000.000 de ori. De 1.000.000 de ori, nu de 10 ori. Da, să mergem mai departe, că deja am încins spiritele aici. Iată, sunt foarte mulți oameni în live în seara asta. Flavius, sunt oameni care te ascultă. Sunt oameni care te privesc și se uită la tine ca la un model. Nu. Ba da, vrând nevrând. Pe barba lor se uită la mine ca la un model. Nu-ți convine chestia asta? Eu nu sunt model nici pentru copiii mei, mă. Ce ai, te-ai zmintit? Păi ai vrea copiii mei să urmeze modelul meu de viață? Fai de capul lor dacă ar face așa ceva. Cine e modelul atunci? Cine crezi că ar trebui să fie modelul? N-ar trebui să fie cel mai măreț, cel mai frumos, cel mai sensibil, cel mai afectos dintre oameni? Mi-a zis cineva odată, dă-mi o dovadă că a existat Hristos. Un om cu bani. Și m-am uitat așa și am zis, adică aici este mirarea, că toată planeta asta, în majoritatea ei covârșitoare, nu toți, da? Majoritatea covârșitoare a acestei planete contextă existența lui Hristos, iar istoria lumii este împărțită în funcție de el. Înainte de Hristos și după Hristos. Aici e mirarea, mă, n-a existat personajul ăsta, dar noi împărțim istoria în funcție de acest personaj care nu a existat. Tu știi cine este părintele istoriei, da? Herodot, da? Marele Herodot, care a scris că dacii sunt cei mai ce dintre traci, da? A fost vreodată în Dacia Herodot? Nu. Dar de unde știa el despre daci? Informații. Din târgurile pe unde umbla și el și târgoveții ăștia au dus vestea. Bă, să vezi cum e la ăia, cum e la ceilalți, ce au unii, ce au alții și așa mai departe. Și eu trebuie să accept că Herodot este părintele istoriei, că a scris despre daci, că sunt cei mai cu stare dintre neamul tracilor, iar pe Ioan, al cărui cap s-a odihnit pe pieptul lui Iisus din Nazaret, nu trebuie să-l cred. Evanghelia după Ioan este Evanghelie, mă, nu e tratat de istorie, nu înțelegi? Evanghelia după Ioan nu trebuie să o iei ca atare, afirmație fără să scobești tot subsolul Israelului ca să demonstrezi că e adevărat ce a zis Ioan. Evanghelia după Ioan trebuie demonstrată de arheologie, iar istoria lui Herodot nu mai trebuie demonstrată. A zis Herodot. Ce ai înțeles? Ai înțeles că dacă există un model pentru lumea aceasta, prietene, hai să zic una ca să-ți crească și mai tare audiența. Eu am făcut multe tâmpenii la viața mea. Îți pare rău de ceva? De toate. Aș fi un tâmpit, un dobitoc dacă nu mi-ar părea rău. Dacă un om ajunge la 45 de ani și n-are niște vibrații sufletești, tu de ce crezi, mă, că am intrat eu de 3 ori în apa botezului să mă rebotez? Mi-era drag să mă scald. Când m-am dus în Israel de m-am rebotezat la Iordan, era și pastorul Aldea Traian acolo, care făcea botezuri la Iordan. Și a aflat de intenția mea că vreau să mă botez, că eu vreo 2 zile înainte îl întrebam și îi spuneam, uite, vreau să mă duc acolo, să mă rebotez. A fugit ca dracu de tămâie. Putea să zică, bă, suntem în văgăuna Iordanului aici, nu ne vede nicio organizație, nici nimeni. Te botez eu că ești frățiorul meu în Hristos și vrei să te întorci de la toate tâmpeniile vieții tale. Băi, a fugit ca dracu de tămâie, s-a băgat prin tufișurile alea pe acolo. Acum tu faci niște afirmații, trebuie să le verificăm. Adică cum? Mă iei ca treaba aia cu Herodot? Păi dacă ce scot eu pe gură acum? Poate n-a avut lumina să facă chestia asta omul. Prietene, nu vorbesc despre el. Vorbesc despre mine. Și atunci a trebuit să mă duc singur în Iordan și m-am scufundat. De ce crezi? Mi-era drag de Iordan? Nu, mă. Că am coborât în sufletul meu, în suflul minții mele și am văzut că nimic
din ceea ce reprezenta Pană Flavius până la momentul acela, nu era după voia aceluia pe care ți-l propuneam ca model. Hai, Cornele, mă! Ce botezul este unic în viață. De ce? Am bifat-o și pe asta? Botezul pentru mine nu este o bifă, Cornele. Și cum înțelegi? Există un singur Domn, o singură credință și un singur botez? Păi există un singur botez, dar tu să-mi spui care? Ăla cu apă sau cu Duhul Sfânt? Și îți mai zic unul. Mai e și ăla. Cu foc. Nu, că Duhul Sfânt sau foc, e același lucru. Dar mai este acela care zicea, am un botez, zicea Domnul, am un botez cu care trebuie să fiu botezat. O, ce mult doresc! Vorbea despre botezul cu trecerea la odihnă, nu? Care din astea trei trebuie să le facă un creștin? Pe care dintre acestea trei mi le propui tu ca fiind acel singur botez? Botezul cu apă este în datoria omului să-l facă. Și uite, nebunia este că ți-l face numai popa. E în datoria personală, mă, să mă întorc la Domnul Hristos. Tu stai de vorbă cu mine, mă convingi și mă întorci la Domnul Hristos. Și e frumos dacă mă scufunzi tu în apă. E foarte frumos. Dar dacă ai fugit ca ăla pe bălării și n-are cine să mă scufunde, eu ce trebuie să fac? Să stau să mănânc unghiile de nervi pe malul Iordanului? Cauți o altă autoritate. Vorbești serios? Cine? Da. Să mă duc la rabinii evrei? Sau să mă boteze un pop ortodox? Hai mă, lasă-mă, nu-mi sparge capul. Iar botezul cu Duhul Sfânt pe care trebuie să-l facă doar Domnul Hristos, îl fac prin mirungere în bisericile seculare sau prin punerea mâinilor la neoprotestanți. Biserica, așa cum este ea, e inventată de Isus. Nu cred. Nu e inventată de Isus? În toată Scriptura. Uite, tu știi că eu ce zic, zic hotărât și îți las cheile de la mașină. Mașina mea de afară este a ta. Dacă mi-arăți cu Sfânta Scriptură un singur cuvânt în Sfânta Scriptură, biserică. Dar ce este? Nu există cuvântul biserică în Sfânta Scriptură. În toată Sfânta Scriptură. Există doi termeni, Cornel. Basileia, care înseamnă împărăție, și eclesia, care înseamnă adunare, mulțime de oameni. Așa. Ce au făcut șmecherii? Nu acum, mă. Când au făcut biserică în Imperiu, în secolul IV. Au transliterat cuvântul Basileia, care înseamnă împărăție, sau dacă vrei în modul cel mai restrâns, sala tronului, sala unde domnește Basileul, împăratul, da? Sala scaunului domnesc. Au transliterat cuvântul Basileia în Basilica, latinescul Basilica, care înseamnă sala unde judecă împăratul, unde domnește împăratul. Iar pe filieră greacă din Basileia, prin latină Basilica, a venit la noi, în română, biserică. Și biserica e și clădirea de la unii și clădirea de la alții. Până la urmă, spune-mi și mie, clădirea aia ce este? Sala tronului? Tronului cui? Așternutul picioarelor Domnului. Vorbești serios? Unde stă adunați doi sau trei? Nu, stai un pic, nu-mi face salată de biof din Scriptură. Așternutul picioarelor Domnului este întregul pământ. India cu vârful K2. Ăla tot așternutul picioarelor Domnului este. China cu comunismul ei acerb. Sau dacă vrei Burkina Faso. Toată planeta, tot pământul este așternutul picioarelor Domnului. Nu o clădire cu un muțugui, dar zici că imită cine știe ce falus indian. Lasă-mă, mă. Nu există în Sfânta Scriptură cuvântul biserică. În Sfânta Scriptură există eclesia, care poate să fie o adunare de oameni, cum a fost aia din Efes, când și-au ieșit din minți datorită lui Dimitrie Argintarul. Ți-aduce aminte? Zice, și toată eclesia era nebunită. Zice, și Pavel vrea să se ducă nebunea aia care ieșiseră și atrași de Dimitrie, să facă revoluție, să-l sfâșie pe Pavel. Eclesia aceea era Biserica lui Dumnezeu? Uite că și la adunătura aceea de oameni se adresează Scriptura cu cuvântul eclesia. Ce anume, Corneluțu, dă calitate? Ce este invenția lui Isus atunci?
Duhul pus în oameni. Asta este invenția lui Iisus. Asta este garanția noului legământ. Dacă poate exista pe această planetă un popor pe care să-l lase moștenire ca sămânță în lumea aceasta Hristos, acel popor este cel format din oamenii care au Duhul în ei. Tu ai Duhul? Nu. Dacă aveam Duhul, ce crezi că făceam eu acum? Stăteam de vorbă cu tine la televizor? Și cum poți să ai Duhul? Imediat ce se termină cei 1260 de ani. Nu scrie în Apocalipsa. Vezi? Vezi? Despre hai să iubim venirea Domnului Hristos. Dar dacă stau de vorbă cu cineva despre de ce nu există Duhul Sfânt în biserică, eu am o problemă foarte serioasă, Cornele. Caut un om, dragi telespectatori, vă rog din suflet să mă ajutați să găsesc un om care are în el Duhul Sfânt. Că am o problemă foarte, foarte serioasă. Știi care este problema mea? Din 2017... Flagrant. Nu. Flagrant, cred că greșești aici. Pentru că roada Duhului este ce? Știi care este? Galateni 5:22. Și noi nu suntem nimic bun în noi. Și atunci când suntem plini de Vorbești despre lucrarea Duhului Sfânt la nivelul dragoste, fiecărei persoane. Așa este. Când avem dragoste, când avem răbdare, când avem faceri de bine, înfrânarea poftelor, toate acestea sunt rezultate ale lucrării Duhului Sfânt în viața noastră. De acord cu tine. Atunci la ce te referi că nu avem Duhul? Mă refer la faptul că niciodată Duhul lui Dumnezeu nu mi-a spus ca lui Pavel: nu te duce la 7 TV, vezi că în seara asta ai o bătrânică pe care trebuie să o vindeci. Hai, du-te acolo, lasă-l pe Cornel cu emisiunile lui. Nu i-a zis lui Pavel, nu și-a făcut planurile, și-a cumpărat biletele de călătorie, toate, i-a anunțat pe ea, vedeți că vin. Și într-un noapte i s-a arătat. Sunt oameni care au această călăuzire din partea lui Dumnezeu. Și ce te faci cu Sfânta Scriptură care zice că în timpul celor 1260 de zile, autoritate în materie de credință și practică sunt cei 2 martori ai lui Dumnezeu. Apocalipsa 11. Voi da celor 2 martori ai mei să prorocească 1260 de zile. Ei au putere să închidă cerul, să nu cadă ploaie pe pământ. La ce ploaie se referea? Că a plouat anul ăsta, dar putrezi glia peste tot. Se referea la ploaia asta? Nu, se referea la Duhul Sfânt. În timpul celor 1260 de zile, Scriptura, care sunt cei 2 martori, care este cei 2 martori ai lui Dumnezeu, sau mă rog, poate că n-am făcut acordul bine, este singura autoritate în materie de credință și practică. Cornel, nu cred că este așa. De ce ar trebui să crezi? Nu, pentru că deja diminuezi lucrarea Duhului Sfânt în viața unor oameni și tu crezi că Duhul Sfânt este doar o voce pe care o auzi în mod real, dar dacă mie Duhul lui Dumnezeu îmi vorbește uneori atât de real încât în inima mea îmi dă gânduri curate, îmi dă lucruri frumoase. Fă cumva să-ți vorbească, să mi-l învieze pe tata, că din 2017 mi se usucă inima de dor după el. Lasă-mă, nu mai sparge capul. În Faptele Apostolilor scrie că oamenii înviau? Scrie că îi înviau pe toți. Dar îi vindecau pe toți și când trecea umbra măcar pe strada respectivă? Probabil că va fi și la sfârșit așa ceva. Eu ți-am pus o întrebare punctuală. Probabil că la sfârșit nu o să fim noi sau să ne monteze aripi cu fulgi și să zburăm așa până în cer. Lasă ce va fi la sfârșit. Discutăm ce este acum. Am citit o carte. Eu nu discut despre tine. Eu fac afirmația în seara aceasta despre mine. Îmi doresc din toată inima să fiu părtaș Duhului Sfânt cum au fost părinții apostolici. Uite ce expresie am folosit. Părinții apostolici. Înțeles. Doamne ajută. Dar întrebarea mea este următoarea, pentru că mai avem foarte puțin timp din emisiune. Dacă toată argumentația ta din seara asta e un pic exagerată și greșită, ce te face? Exact ce m-aș face dacă n-ar fi greșită. Când va veni Domnul Hristos, îmi voi pleca genunchiul și voi spune: Doamne, atât m-a dus pătrățelul, dacă am greșit, te rog frumos, stăpâne, să mă ierți. Mă, Corneluț, când va veni Domnul Hristos, va fi unul care n-a greșit
și va sta în picioare? Sau orice genunchi se va împleca înaintea lui? genunchi se va pleca. Și când se va pleca orice genunchi înaintea lui, se va pleca din cauza că se vor socoti nevrednici sau din cauza că așa trebuie făcut? Toți suntem nevrednici. Dar Și atunci de ce să-mi pun eu problema? Tu nu înțelegi că am două variante în viața asta? Să stau ca un mut închis în debara și să scârție dulapul cu mine acasă, să nu zic la nimeni ce am în capul ăsta, să-mi pleznească capul, să-mi bubuie capul că vine Hristos și pe nimeni nu mă interesează în modul cel mai direct, sau să fiu ceea ce sunt acum în fața acelei camere, să spun că vine Domnul Hristos și dacă greșesc, greșesc eu, mă. Dacă cineva are credința atât de mică încât se ia după mine, e fix problema lui. Băi, prietene, eu am înțeles un lucru simplu și toți credincioșii care ne privesc au înțeles un lucru simplu. Orice om a înțeles treaba aceasta. Tu nu vezi că toate sistemele politice, toate sistemele religioase merg în coeziune până la un punct, care punctul acela este, cum să spun, destul de aproape de linia de pornire. Așa cam din tot parcursul, cam 10% este ocupat de coeziune și împreună simțire. Iar apoi 90% sunt eu cu barba mea, cu gândurile mele. Nu așa ne comportăm în viața noastră? Știi care e problema? Că din cuvintele tale vei fi scos fără vină, din cuvintele tale vei fi judecat. Până la urmă, dacă duci pe oameni într-o direcție greșită, nu duc pe nimeni. Ai o mare responsabilitate. Ascultă, nu duc pe nimeni nicio direcție greșită. Știi de ce? Dacă eu aș predica venirea Domnului Hristos ca să mă întrețin, să-mi câștig un ban, atunci aș fi, zic eu, deși ăsta este un titlu deja pe care nu-l merit, cel mai nenorocit dintre oameni, cel mai ticălos dintre oameni. Dar dacă eu la momentul acesta spun public ceea ce cred și dacă cred greșit, și s-a dovedit că am crezut greșit, da? A venit Domnul Hristos, ce suntem în cer acum sau suntem la A7 în studio? Am greșit în interpretare, și asta am și spus, am greșit în interpretarea faptului că cei 1260 de ani se încheie în 2016. Și ce ar trebui să fac? Să-mi umplu gura cu vată udă și să mă duc acasă să nu mai zic? Nu, prietene, eu am căutat în continuare anul venirii Domnului Hristos și voi scoate pe gură, voi da mărturie ce am în inimă, chiar dacă le place cuiva, îi place cuiva sau nu-i place cuiva. Iar, repet, ca să fie limpede pentru toată lumea, dacă cineva se ia după ceea ce spun eu, fără să cerceteze, fără să stea pe picioarele lui, fără să cunoască el personal, uite, ne întreabă un telespectator, ce crezi că se va întâmpla cu cei care cred altfel decât crezi tu? Aici este partea cea mai interesantă, că judecata Domnului Hristos nu se face în funcție de ceea ce crezi. Știi în funcție de ceea ce se face? Că zice Sfânta Scriptură. Tu ai zis mai devreme. Se face în funcție de ceea ce spui, nu în funcție de ceea ce crezi. Eu am întâlnit oameni foarte cucernici în viața și activitatea mea, care au capul tobă de Scriptură, dar care nu cutreieră pământul ăsta să scoată din cap, pe guriță, să dea din limbuță așa și să scoată din cap ce au ei, bun sau rău. Știi de ce? Dacă greșesc. Dacă ei spun ceva pe gură, un prieten de-al meu l-a întrebat un mare predicator, nu-i dau numele, tu-l cunoști foarte bine. Ce, dar dumneavoastră de ce nu predicați profeție? Zice, cu chestia asta cu profeția e cu duși întors. Zice, vezi tu, un pastor trebuie să are nevoie de credibilitate ca să atragă oameni la Hristos. Dacă spui ceva și nu se împlinește, ce credibilitate mai ai? Eu nu merg pe această paradigmă, eu sunt spanag, mă. Uite ce zice un telespectator. Nu s-a împlinit în 2016, ești profet fals. Nu sunt profet. Sunt un cercetător care a înțeles greșit o anumită cercetare. Mai pui date pentru venirea Domnului? Cum să pun eu date pentru venirea Domnului, mă? Este ca și cum aș veni eu acasă și te-aș face ție program. Dacă noi suntem prieteni de o viață aproape, da? Ne cunoaștem din anul 3 de facultate. Dacă eu aș veni la tine acasă și ți-aș face programul măcar pentru o zi, ce ai face? Spune ce mi-ai face. Deci să vezi de treabă. Cum să pun eu date pentru un eveniment atât de măreț? Data a pus-o Domnul Hristos, mă.
Spune în toată Sfânta Bine, Scriptură. hai, ești dialectic acum. Mai spui că ai descoperit data venirii? Absolut, anul acesta vine Domnul. Anul acesta. Și Da. dacă nu vine? Dacă nu vine, Anul mai viitor. cercetez și când voi avea o înțelegere atât de pregnantă încât să afirm cum am afirmat acum, voi spune din nou și iar, și iar, și iar. Voi spune până când îi voi pierde pe toți cei mai buni prieteni ai mei, dacă este cazul. Mulțumesc, Flavius, pentru această seară, doamnelor și domnilor. A fost o dezbatere, zic eu, interesantă. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Vă mulțumesc pentru răbdare. Am încercat să vedem aici câteva reacții de la dumneavoastră. Mâine seară va fi împreună cu noi domnul doctor Vasile Bodnar. Vom vorbi despre regenerarea organismului. Dimineața de la ora 8, colegul meu Fabian Vevis vă așteaptă la un matin a 7. Sunt Cornel Drăvășan. Seară bună tuturor! Acest program a fost oferit de Maurer